Regin sunet, domnul Mihai Baranov. Aplauze. Este și el aici original din Hasidul Moldovei, cel care este director de Casă de Cultură de la Calia. Aplauze și pentru lui. Noi facem așa, în fugă și întreabă cunoștință. Și desigur că mulțumim doamnei directoră de Casă de Cultură aici de la Inichioi, doamnei Nadejda. Să ne fie sănătoasă și vă asigur că data viitoare când vom veni, vom face acest spectacol în aer liber, să ne simțim bine și va fi încă multă lume, tot satul și toate satele de Transilvania. La mulți ani! Vreau să vă mai dau un anunț, dacă vreau să-mi cer permisiunea pentru data de 3 decembrie. Sper că o să fie, cred că, număr cât mai mare. Să venim încă cu un spectacol pe data 30 decembrie. Sau pe 31. 30. La revedere și o seară frumoasă. La revedere, dragii noștri, și până la ore 3.